Prin minunile Sfântului Efrem cel Nou. Copilul meu era bolnav. De 17 zile stătea internat în spital, cu febră mare și îmi pierdusem deja orice nădejde pentru însănătoșirea lui. Văzându-mă mâhnită și îngrijorată, o doamnă s-a apropiat de mine și m-a întrebat: "Ce te neliniștești atât de mult?" Eu i-am răspuns: "Copilul meu s-a în spital într-o stare gravă." Atunci ea mi-a zis: "Sfântul Efrem este doctor. El e făcător de minuni și îl va vindeca pe copilul tău." Și cu adevărat, îndată ce am primit ulei de la Sfântul și am uns cu acesta burtica fiului meu, minunea a început a se săvârși, așa încât după 2 zile copilul meu era sănătos întru totul. Mulțumesc lui Dumnezeu și Preasfinte Născătoare de Dumnezeu, cu ajutorul cărora l-am dobândit pe Sfântul Efrem, căruia îi sunt nemărginit de mulțumitoare. Fie numele Domnului binecuvântat. Pruncii se veselesc neîncetat de lumina zâmbetului tău, Dumnezeescule Părinte Efrem, iar mamele se bucură de ocrotirea ta neîncetată, căci deschizând tu brațele în chipul crucii, pe nimeni nu-l lași neîmbrățișat, săvârșind această lucrare într-o taina Harului Duhului Sfânt. Întâmpină și inimile noastre cu surâsul tău, preacuvioase mucenice, și sădește acolo cuvântul cel preaputernic al Evangheliei, ca și dintr-un noi să răsară roadele veșniciei. Amin.